Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem ce urmează în viața ta în următoarele ore, maxim câteva zile, din momentul în care vezi această citire. Să vedem în dragoste ce este și ce urmează. Bani, carieră, ce este, ce urmează, surpriza, în ce context se petrece și despre ce e vorba. La baza pachetului avem spânzuratul. Se pare aici că cineva se simte blocat, cineva nu vede un ajutor pe care îl primește sau văd aici un blocaj legat de o persoană care are de luat o decizie și nu știe ce să facă. În unele cazuri văd o vacanță pe care vrei să ți-o iei. Văd o legătură cu zodia pești, zodia berbec. Aștepți niște bani și ei întârzie. Sau, în unele cazuri văd aici că poți să primești o invitație undeva anume. Spânzuratul totuși vorbește de sacrificiu, de oboseală. Hai să vedem în dragoste situația, 8 de monede. În momentul de față văd că nu există foarte mare atracție. Atât tu ești prins pe muncă sau pe o activitate, cât și persoana de lângă tine. Cineva încearcă să repare relația. Cineva încearcă să lucreze la așa ceva. Și să vedem ce anume se întâmplă. Dar până atunci mai am un mesaj pentru cei singuri. Văd aici că încercați să lucrați la voi sau încercați să căutați pe cineva, să găsiți o persoană potrivită. Ce anume se întâmplă este 9 de spade. Un stres aici, văd, tot felul de mesaje pe care le primești, mesaje pe care le oferi. Fie aici persoana iubită se poate simți stresată, tu te poți simți stresat. Văd agitație aici. Hai să vedem despre ce este vorba. Da, are legătură cu niște vești pe care le primești de la cineva, un mesaj, un apel telefonic, o discuție, stres în legătură cu o persoană care nu răspunde la mesaje, la telefon, în alte cazuri. Da, e ceva legat de un bărbat. Cineva e stresat aici în legătură cu o discuție, în legătură cu niște acte. Văd totuși pe cineva care vrea să se îndrepte către tine cu multă pasiune, dar văd și niște discuții care pot apărea și au legătură cu un drum, cu o vizită, cu o anulare. Hai să vedem. Văd o persoană care ți este alături aici. Cineva e stresat să nu-l abandonezi, să nu te piardă. Mai departe. Uite, și discuția asta să știi că nu văd neapărat să ducă undeva anume, pentru că din nou apare această stare de confuzie. Cineva are de luat o decizie, cineva trebuie să vadă ce face cu viața lui sau cu viața ei. Pot fi aici niște discuții foarte intense, dar văd și o persoană foarte indecisă privind dragostea, privind banii. Da, este multă pasiune, este multă atracție, dar văd și gelozie, văd și discuții ciudate care au loc. Poate o întâlnire cu un prieten, mai văd aici, da? Deci e nevoie să te vezi cu un prieten, poate mai e cineva care vrea să se vadă cu tine și nu știți ce să faceți aici. Da? Și cineva văd că a stat, a studiat o situație și va declara faptul că se simte trădat, se simte mințit. E o persoană vicleană aici. Hai să vedem oracolul ce spune.
despre putere, despre succes, asta spune oracolul. E o persoană care vrea să iasă cu victorie din situația asta. Poți să ai legătură cu o persoană puternică. Uite, văd un soț, da? Sau o persoană căsătorită. Este o persoană căruia este teamă de ceva anume. Cineva își dorește ceva stabil, iarăși poate să mai însemne. Însă văd aici că cineva se opune unei schimbări. Da? Se opune unei schimbări. Cineva este împins așa de la spate să aleagă abundența, să aleagă sănătatea, norocul, fericirea. Dar aici pot fi lupte care apar, deci discuții. Să vedem pe carieră și bani, 8 de spade. Unii dintre voi vă simțiți foarte blocați. Aveți niște proiecte de făcut sau aveți niște datorii de dat. Sunteți prinși aici într-un proiect, într-o situație ca într-o închisoare. Și ce anume se întâmplă? Cavalerul de cupe. Poți să cunoști o persoană la locul de muncă. Aici văd un drum pe care îl faci către un loc drag sufletului tău, dar în unele cazuri simt aici o vacanță pe care ți-o iei sau o seară liberă pe care o ai și pe care o petreci alături de colegii tăi, alături de persoanele dragi ție. Dar pe unii vă văd blocați din punct de vedere personal și asta văd că afectează și partea financiară sau afectează partea de bani. Blocajul în care tu te afli, să știi că se îndepărtează, pentru că apare clar pentru tine o șansă, o ofertă. Uite, soarele, deci o bucurie mare. O ofertă din partea unei companii cunoscute, o veste bună din partea șefului. O călătorie pe care o faci într-un loc cu soare, într-un loc cald. Wow, au ieșit mai multe cărți. Aici pot fi niște discuții surpriză și o închidere pe neașteptate care apar. Cineva îți dă o veste în legătură cu o închidere a unei perioade ciudate, a unei perioade destul de intense. E o veste bună care vine de la drum aici. Mai văd o soluție pe care o găsești din punct de vedere financiar. Poate un copil să te ajute sau o persoană dragă ție. Da? Situația asta să știi că ție îți va oferi mai multă stabilitate față de cum te aștepți. Fie avansezi la muncă, fie pentru unii primiți niște bani de la o persoană din casă, din familie sau reușiți să rezolvați ceva cu o investiție în casă, în viața voastră în general vorbind. Dar pentru unii văd un nou început legat de carieră și e ceva foarte stabil, e ceva foarte, foarte frumos. Să vedem și surpriza, în ce context se petrece justiția. O legătură cu o balanță. Surpriza se petrece într-o situație în care cineva are de luat o decizie. Surpriza ține de acte. Surpriza ține de un echilibru pe care cineva îl dorește. Și despre ce e vorba? Asul de spade. E vorba de o soluție, de o victorie. Deci dacă aștepți un răspuns pe zona actelor, acesta este pozitiv. Dacă ești într-o situație de indecizie, aici să știi că tu vei găsi o soluție sau primești o veste foarte bună. Hai să vedem despre ce e vorba. Asul de spade. O soluție, da? Un secret care se află. Și e ceva legat de o femeie și de un final. Este o hotărâre foarte sigură, deci lucrurile cu siguranță vor rămâne așa. De asemenea, văd poate o nouă persoană care să apară în viața ta. Se găsește o soluție absolut fantastică la o situație ciudată. Totuși văd și ceartă. Da? Uite, soluția ține de un drum, de o călătorie. Cineva care vine în casă. Sau poate să fie ceva legat de o mașină. O relație la distanță. Cineva hotărăște o schimbare.
E o schimbare dreaptă, bună, corectă. O schimbare pentru unii din punct de vedere profesional, pentru alții este vorba de viața personală. Deci aici cu siguranță era într-o stare de stagnare, de indecizie, dar în sfârșit se găsește soluția. S-a întors o carte și uite, văd o bucurie mare la o zi sfântă, la o zi mare, o vacanță, pur și simplu un nou început, te simți eliberat. Hai să vedem și oracolul ce spune pentru tine și din nou avem justiție, documente, acte, ceva legat de un bărbat mai în vârstă, de un final și de un nou început. Mai departe, încă o carte. Wow, au ieșit foarte multe cărți, este ceva ce ție îți va aduce pace, liniște, bucurie. Are legătură cu o persoană excentrică, cu o persoană puternică. Cineva văd că își asumă ceva anume sau cineva conștientizează că lucrurile nu mai pot merge într-o direcție. Și este ceva legat de o călătorie, de o distanță mare, de zona internetului. E ceva ce tu îți dorești foarte mult sau cineva ia o decizie dintr-o dorință puternică, dar pentru tine e benefică. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru faptul că te-ai abonat acestui canal. Dacă n-ai făcut aceste lucruri, îți mulțumesc în avans pentru că sunt sigură că o vei face. De asemenea, te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi, iar dacă dorești să-mi susții activitatea, apasă butonul alătură-te. Îți mulțumesc încă o dată și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.